Wow. Urcă acolo. Wow, nu puteam să cred așa ceva. Bă, stai că pun C4 pe elicopter. Ești. Bro, n-are nicio logică, dar hai, intră. Ba da, că dacă e să fure cineva elicopterul, să-i dau cu C4 în gură. Oricum avem puține viață la elicopter, hai. Atunci hai să-l distrug, dați-vă jos. Distruge-l! Nu! Că tu mori, bro, nu noi. Că noi nu ne luăm. Stai că sunt player aici, sunt player. A, e bandage bazooka, cream că e rocket, Doamne. Bă, launchpad, bă! Ce fac, mă? Du-te la launch! Și mă duc eu la player. Lasă lanciul meu. Mie lanciul. Voi dansați de worm aici! Dă și mie glanțe de tec, avea asta probabil. Da, am 64. Dă și mie, că am 8. N-am multe. Bine, ia. N-ai multe. Hai, mă, ia de aici. Ia 24. Doamne, ce troll ți-am dat, i-am dat în glonț de shotgun. Mamă, ce glumă amuzantă. Cred că mor de râs aici. Troll, nu glumă, troll. Super, să vezi ce lazy, da, ce zicem? N-ai ce să ne... N-au ce să ne facă ăia, hai, Rareș. Încă un rocket, bro. Ia rochetul What ăsta. the heck? Ia rochetul. Ce-s normal? Îmi dai rocket ride, îmi dai rocket ride, te rog. Și dacă mor, că eu nu prea știu să dau rocket ride. Știu eu să dau rocket ride. Știu doar să-mi dau în Cine a picioare, spus că vreți? Nu! Eu știu, vină cu ala. Frate, nu știe. Gata, și eu știu asta, stai așa. Să văd dacă merge. Ăla-i Nu, copac. cealaltă parte, bro. Nu mă duci acolo. Păi și aici ai copac, stai așa. Stai să văd. Nu mă duci în zonă. Nu da. Mai întâi să ajungem în zonă. Pun un launch? Nu o să. Ați luat launch-ul, hai să punem, să ajungem mai departe în zonă. Oricum mai azi n-a... Hai să-l punem să ajungem mai departe în zonă. Pune și tu launch-ul. Hai să pun un launch. Veniți aici, că le-am pus. Pa bune, fix acolo vrei și tu să-l pui. Dar tu ai coasa. Nu. Eu știi că doar de Halloween se bagă coasa. Păi nu-mi place, de asta nu mi-am luat-o, bro. Eu ador coasa. Hai, bă. Hai, mișcă. Stai, lasă-mă pe mine să-i fac rocket Hai ride. să-ți dau un rocket în gură. Bă, lasă-mă pe mine. Hai, mă, că am doar 3 glanțe, stai așa. Bun. Bă, dar nu mai reușesc să mă urc aici. Stai. O secundă. Dă-te. Bro, de ce îl ai înțeles, 0 IQ player? Stai aici, ca să te poți urca. Și Bă, dar să dă-te stai jos, aici. cum vrei să mă urc? Sar pe aia. Așa, Luca, dă-te. du-mă. Vreau și eu. Urcă. La un moment dat trebuie să mă dau jos. Pentru că o să explodeze. Mai. M-am dat jos și am căzut în apă. GG's. Mamă, ce tare e să te dai cu racheta, bro. What? A trecut rochetul prin mine. Tu zgâți. Gigi. Gigi, ce să zic? Gigi. Așa fac frații între ei? Așa de curiozitate, că eu n-am mâncat. Mă, cât ce-a luat. Ter, mă duc cu ei. Da, sunteți. Nu, sunt ai mei ăștia. Ai mei. Care lasă și mie alții. Bă, eu am un singur kill, nu știu de voi. Nu le dau rocket. Vine cineva și la mine să mă ajute? Sau? Ok. Salcuiază pe telefon, de-abia nimeresc. Știu, dar eu vreau să mă ajute să găsesc player. Uite un player. Mamă, dar ce spamez, bro. 100. Săranii, frate, nu mi-a lăsat și mie niciun kill. Ai cam înțeles. Yes, da, așa fac, frate. Își fură kill-urile reciproc. Yes. Lutul.
Bă, dansează. Mori că ești n-am la viață. Tolo. Bă, deci eu dansam și ăla dădea pe lângă mine. The fuck. Bro, voi nu vă dați seama că ne jucam cu ultimii bots, like... Ba da, dar what the heck, ultimii boss de pe fața pământului, pe bune așa ceva. Adică Cum naiba? de tot. Bă, deci eu Bă, dansam dar și ea cum dădea pe vorbești pe lângă episod la mine. mine, bro? Cum vorbești? Ai grijă. Sorry. Dar What the heck? Bă, stai, nu da kick, stai. scuze. Nu da kick, bro, dar nu mai vorbi așa că, like, filmăm. Scuze. Știu că filmezi și ce dacă filmezi? Tu ce n-ai, Dacă faci, stai băi? mult să editezi. Bă, te rog, lasă-mi și mie un kill, bro, Gemini, lasă și mie un kill, nu fi țăran, te rog. Lasă-mi un kill numai. Păi ți-l las. Ok, thanks. Îmi place că tu dansezi. Stai să dai. Bă, vrei să dansăm în fața lui? Vrei să dansăm în fața lui? Eu mă duc exact în fața lui stau. Uite-te la mine, bro, uite-te la mine. Cred că mor. Uite-te la mine, bro, uite-te la mine. Oh, mi-a spart shield-ul. Chiar vreau și eu să vin. Uite-te aici, pe aici, sunt lângă el și nu-și dă seama. Crede Oh, m-am pas pe el. că sunt cu echipier, bro. Îl omor acum. Dar nu-mi vine să cred că eu dansez. De la nu Mai e face unul, nimic. mai e unul, poți să mi și pe ăsta. Te rog, lasă, nu, mă. Ok. Bă, vine zona, fugiți, bă. E 2-3. Bă, episod și zici că vorbești așa. Scuzi. Bună-i. Băi, Eu Zici că ai- am un Midas acolo, vreau să-l omor. am un sol legendar. Nu-i Lasă-mi nevoie. mie, te rog, nu spam Arareș. Lasă-l, că e ultimul. Vrei să dansăm toți trei în fața lui? Da, bă, hai, Bro, nu hai, mai hai, dansăm, hai, hai. Nu mai dansăm, stai. Deci, toată lumea să-și pună un emote. Cine are emote-uri toxice? Eu o să-mi pun... Eu. Nu. Știi ce punem? Toți punem Dance Moves. Când stăm lângă el, ok? Mamă, cel mai cataric episod. Stați o leacă. Să găsesc și de... Bă, stai și toxici, dar și amuzanți în același timp. Bro, tu dai după... Bă, ăsta... Bă, tu ai văzut ce mi-a dat acolo? Scanează-l! Ok, hai. Hai că-l scanezi, dacă... Luca, dă și mie glanțe de rocket. Mai dă cineva Acum și o să mie zic că un stacă. rocket ride. Stai, lasă-mi-l mie pe ăsta. Nu de full dance. Lasă-l mie, nu! Lasă-mi-l mie pe ăsta. Te rog frumos. Thanks, mai e unul. Hai la... Nu, de ce l-ai omor? Ok. 159 level. Vedeți că Am mai 160. sunt puțini player să nu-l omorâți pe ultimul. Deci cred că e a patra încercare Îi în dăm care... pickaxe, da? Nu îl dă pe închis, dăm trick shot. Bă, dar eu n-am sniper. Eu trec și cu rocketul. Păi nu, pe mine, îmi dați rocket drive, bro. Bă, da, și îi dai trick shot din aer. Îi dăm Cel mai șmecher video. să-i dau trick shot cu rocketul. Păi nu dau un scop, logic, îți dai seama că nu dau rocket. Eu mă fac într-un shot, băi. Poți să-i dau un scop cu tactical-ul? Hai. Hai că nu scop. Păi nu ochiesc. Bă, nu știu unde sunt playerii. Stai că fac un challenge. Uite un tec albastru. Cine vrea să ia dramgunul meu și tactical-ul ăsta, mă joc numai cu heavy sniper meciul ăsta. Eu vreau să-ți iau ce tactical ai? Albastru. Și eu am epic. Eu vreau Dranganul. Să Bă, vin dacă aici. îmi dai... Dă-mi Dranganul. Cine-l ia? Bravo. Eu mă joc numai cu heavy. Luca! Mai sunt doi player. Bă, vă rog, mai sunt doi player. Vă rog frumos. La primul îi dăm pickaxe și la al doilea îi dăm Dai un scop. așa, vă rog, Bine? știu că o să vă tenteze foarte mult să-l bateți, dar vă rog, lăsați-mă că nu știu de câte încercați. Da să-mi dance move în fața lui. Cam Mai eu întâi 3 să-i medkituri găsim. dacă e. Să vedem unde sunt. Dacă e ceva am eu 3 medkituri. Și eu am 3 tot. Bă, câștigăm la heal-off! Îi lăsăm până în finale și câștigăm la heal-off!
Bro, nu e interesant. Bro, ba, e extrem de șmecher Nu e să deloc. câștigi la Heal-Off. Dar tu vrei ceva interesant? Da, vreau să dau rocket, să-mi dai rocket ride. Aia, pun pariu că sunt buși. Mă, la drog. Nu sunt buși, bro, ăștia. Găsiți pe... Ăștia unde mai băs? Stai, cineva se bate! banana, Nu vă bateți, nu vă bateți, nu vă bateți! Știu, Lasă-l! Lasă-i! Nu da knock la niciunul, deci dacă dai... Lasă-i, n-are nimic dacă dau după tine, sunt boss. Nu! Uite, gata, bravo! Gata! Lasă-l pe ăsta, asta e ultimul player, îți zic sigur. Nu da după el, Dă-ți healing! Nu-l bate! Bro! Bă, deci